Se va fi temporar noros. În cursul serii și mâine după amiază îndeosebe, arii relativ extinse vor cădea averse de ploaie însoțite de descărcări electrice. Izolat sunt posibile căderi de grindine și cantitățile de apă pot depăși 10-15 litri pe metru pătrat în zonele de deal și de munte. Vântul va sufla la până la moderat cu intensificări de scurtă durată în timpul ploilor. Temperaturile minime de la noapte și de mâine dimineață se vor situa între 5 și 10 grade. Maximele termice de mâine vor fi cuprinse în general între 16 și 21 de grade. Duminică vremea va fi tot instabilă și se va răci. Datele au fost furnizate de meteorologi de la Centrul Meteorologic Regional Oltenia. Acesta a fost buletinul de știri regionale redactat împreună cu Doru Dumitru Rucu. Sunt Irina Spiță. Vă mulțumesc pentru atenție. Radio Craiova, Mozaic. Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor, bună ziua, domnilor, vă salută, bucuros de reîntâlnirea cu dumneavoastră, Gabriel Iubalica, cel care vă va fi gazdă până la ora 16. O ediție de început, de sfârșit, de săptămână, a emisiunii Radio Craiova Mozaic, în care am curs cu grijă subiecte dintre cele mai interesante și muzică de calitate. Desfășurătorul emisiunii noastre include rubricile permanente ale ediției de vineri, precum invitatul special al ediției, evenimentul